Tot cât te ții de dietă, băi. Bine, și eu cu tine. Păi nu, așa am promis. Trebuie. Hai că am pus. Aproape am ajuns ieri la 90 de kilograme. Este pragul meu de la care nu mă mai simt bine după aia. Și încep să am probleme de sănătate. Pui. Ideea e nu să mănânc să fii încântat, prea încântat de ce mănânci. Asta-i piept de pui. Așa am găsit aseară, că dacă era deschis la... Păi ești la dietă, dietă. Adică suntem, că și eu mănânc la fel. Nu știu, mega mai ajung mai aproape de noi, n-avea pulpe de pui. Mm-hmm. Așa și cu fasole. Am pus usturoi o grămadă, așa măcar. Pentru creier. Să mai înseamnă că mâncăm ceva gustos. Hai că fasolea verde nu e rea. Bună. Atât că pieptul de pui e destul de fad și dacă îl prepari simplu așa... Ce să... E și mai... E și mai fad. Fad. Și bă, nu e suculent pieptul de pui. Da. Așa cum spuneam ieri, fasolea asta are acest avantaj că are foarte puține calorii. Poți să mănânci un kil. Poți mănânci un kilogram și iei doar 300 de calorii într-un kilogram, vă dați seama. Dar n-ai cum să mănânci un kilogram. Practic, nu ai cum. Practic, îți umpli stomacul, nu ai senzație de foame. Ești ceva gustos, drăguț. Și mai mănânci odată. Azi. De și te culci târziu. Tot așa. Mm-hmm. Sau creveți. Dacă avem timp. Păi nu mai facem masă și creveți și... Bine. Știi că... succes într-o dietă e să mănânci aceeași mâncare, știi? Păi, mă gândeam să mănânc la fel la micul dejun, la fel la prânz, la fel seara. Adică seara da, mai e o chestie. Nu e bine să combini în aceeași zi două da, tipuri. Trei zile la fel, asta am zis. Vreau să am trei zile același mic dejun, același prânz, aceeași cină. Am înțeles. Da? Acum asta e. Oricum, ăsta e prânzul la tine la ora asta. Ai sărit pe masă, ai mâncat micul dejun târziu. Mm-hmm. Poate rămâi de asta. Mai mănânci încă jumate de porție de asta, mai târziu. Eu așa ajung. Așa fac. Azi facem, mâncăm doar așa ceva. Mm-hmm. Asta e. Asta sunt. Asta înseamnă dietă. După aia modul de viață îl adaptăm altfel. Păi trebuie să corectezi un pic surplusul și după aia Bine. Merge.